Bună seara! Sunt foarte fericită să fim din nou împreună. Bună seara, Elena! Te salut cu drag! Bună seara, Cristina, și bună seara tuturor! Mă bucur să fim din nou împreună. Ce seară minunată! Sâmbătă seara o petrecem în familie, o petrecem împreună, așa cum obișnuim de câteva săptămâni și discutăm, învățăm și creștem împreună, pentru că acesta este lucrul cel mai frumos și poate cel mai important pe care îl putem face în viața aceasta. Vă mulțumim pentru toate mesajele pe care ni le-ați trimis, pentru toate aprecierile, pentru toate cuvintele frumoase pe care ni le-ați transmis și sunt foarte emoționată. Aș vrea să vă spun că de fiecare dată mi se umple inima de bucurie, simt acea energie frumoasă pe care ne transmiteți și acesta este un lucru minunat. Cum sunteți în seara aceasta? Să vedem. Spuneți-ne dacă sunteți aici cu noi, vrem să vedem câteva like-uri, câteva inimioare. Vă salutăm cu drag pe toți și o să continuăm discuția pe care am început-o săptămâna trecută împreună cu dr. Elena Gabor, specialist în terapia subconștientului, terapia prin regresie în vieți anterioare, autoarea cărții Acasă la arborele vieții. Aș vrea să continuăm, Elena, în seara aceasta cu un subiect fascinant care se referă la terapia subconștientului. Poți să ne spui mai multe despre această terapie? Este vorba de toate tehnicile și terapiile care se adresează subconștientului, hipnoterapia fiind una dintre ele, cu toate ramurile ei, hipnoterapia pentru dezvoltare personală, hipnoterapia medicală, terapia de regresie în vieți anterioare, de regresie în viața dintre vieți, progresiile de vârstă, progresiile în vieți viitoare, regresia de vârstă, terapia timpului, terapia părților, NLP-ul, sunt multe care se adresează subconștientului. În hipnoză se pot face și alte terapii, de exemplu, psihoterapie se poate face în hipnoză, psihanaliză și așa mai departe. Este un teritoriu fascinant pentru că în acest mod ai acces la mintea subconștientă cu toate experiențele ei. Noi le numim memorii, dar sunt de fapt experiențe care se întâmplă simultan și prin a adresa fie sursele problemelor de la nivel subconștient, fie soluțiile acelor probleme, care și ele pot fi arătate în alte vieți, reușești să te eliberezi de blocajele sau de convingerile descurajatoare din care funcționezi la nivel subconștient și astfel reușești să te vindeci în această viață. Cartea aceasta, Acasă la arborele vieții, ați descris 4 studii de caz prin care pacienții își explorează cu ajutorul acestei terapii viețile trecute și ce au de învățat în această viață aici. Am și aici pe fundal cartea. Da, sunt niște călătorii fascinante de descoperire de sine și de vindecare. Deci, este o terapie foarte complexă, în sensul că are atât de multe aspecte interesante. Nu numai că, în primul rând, te ajută să-ți depășești frica de moarte, odată ce vezi că, de fapt, trăiești multe vieți, că ai murit de atâtea ori și nu s-a întâmplat nimic, în sensul că a murit corpul fizic și te-ai eliberat de dureri și suferințe și ai intrat într-o stare mult mai frumoasă, te-ai întors acasă după fiecare viață, ai trecut prin acel proces de evaluare a vieții, de refacere a câmpului energetic, ai redevenit cine ești cu adevărat, acea ființă eternă, acel supraconștient, acel spirit și după tranziția prin lumină te întorci acasă, în realitatea ultimă, unde
Este doar energie pur pozitivă, de frecvență înaltă, care te face să te simți extraordinar, într-un mod care este greu de imaginat dacă noi niciodată nu am intrat în stările acelea prin intermediul meditațiilor sau prin intermediul ședințelor de hipnoză, să te conectezi cu energia din realitatea ultimă și să treacă prin tine, atunci ai putea să spui că înțelegi, măcar parțial, ce înseamnă să fii conștiința ta de spirit în realitatea ultimă, să fii conștiință pură și să simți acea vibrație, acea iubire la nivel de sentiment, să poți să spui, da, am avut acea experiență. Pacienții mei au avut acea experiență și eu am reușit să intru, nu în timpul ședințelor de hipnoză, dar de fapt pornind de la ședințe de hipnoză, ascultând înregistrările mele, de fapt una care se poate downloada gratuit de pe website-ul meu american, drgabor.com. Este o înregistrare care se poate descărca și cu aceea, ascultând acea înregistrare de mai multe ori și imaginându-mi cum intru în lumină și simțeam senzația foarte plăcută de a fi în lumină, o recunoșteam că am meditat de multe ori acolo și după aceea m-am deschis energiei să curgă prin mine. Deci este o senzație foarte greu de descris în cuvinte. Probabil că am mai discutat despre acea experiență. E ca și cum ai pune împreună toate sentimentele pozitive ce le-ai avut tu vreodată în viața ta și le amplifici de mii de ori în interiorul tău și este așa o vibrație intensă cu sentimente greu de deschis, pentru care nu există cuvinte de genul starea de nirvana, bliss sau nici nu știu ce alte cuvinte să folosesc. Samadhi. Da, sunt foarte limitate, nu pot să descrie. Pentru că cuvintele noastre sunt limitate. Vibrației care vine dincolo de aceste cuvinte. Deci este ceva extraordinar greu de pus în cuvinte și merită să experimentezi ca om, pentru că te transformă și te vindecă. Acea vibrație, în clipa în care trece prin tine, îți ridică vibrația câmpului energetic, reface câmpul, elimină blocajele și literalmente în celulele tale intră acea vibrație care le încarcă cu energie pozitivă și astfel se produce transformarea și vindecarea. Este o medicină vibrațională cu alte cuvinte. Are o componentă, terapia subconștientului, are componenta de medicina vibrațională sau medicină cuantică. Mulți folosesc diversi termeni pentru a putea să descrie toate acestea. Aceste stări minunate. Mie îmi place să observ la oamenii cu care lucrez sau persoanele cu care interacționez atunci când fac anumite sesiuni, cum se schimbă câmpul energetic, cum se schimbă aura lor în momentul în care accesează acele planuri de conștiință superioare și cum anume începe să curgă acea energie înaltă și să curețe într-adevăr câmpurile, să curețe blocajele și pe urmă să lumineze într-un fel, să strălucească acea aură. Exact. Vindecarea trebuie să se producă la nivel energetic dacă vrei să ai o vindecare adevărată. Exact. Ca și pe o rană să o cureți, să pui un pansament, dar nu este sigur că dacă cumva acea rană era adâncă, ai reușit să faci ceea ce trebuia pentru vindecare. Cu subconștientul așa este, că nu prea există pansamente, nu există medicamente neapărat care să vindece rănile sufletului. Și este menit să nu existe medicamente pentru așa ceva, pentru că atunci ar lua oportunitatea sufletelor de a crește vibrațional. Deci aceste simptome pe care le avem
fie boli cronice, fie frici pe care le-am avut dintotdeauna, fie vulnerabilități, probleme de caracter, tendințe nesănătoase. Toate acestea ascund o poveste sau mai multe povești în spatele lor. De fapt, fiecare trăsătură de caracter, atât trăsăturile cu care putem să fim mândri, cât și vulnerabilitățile, ascund povești în spatele lor. De ce ai trăsătura aceea? De ce, de exemplu, o pacientă de-a mea îmi spunea că de când se știe îi place să umble prin sertare. Îi place să investigheze totul. De când era mică, oriunde se ducea, umbla prin sertare și încerca să găsească diverse lucruri. Și după aceea a văzut că într-o altă viață a fost detectiv particular. Și de aceea îi plăcea să investigheze totul. Și era foarte pasionată de acea profesie în acea viață. Îi plăcea foarte tare. Sau, de exemplu, sursele durerilor pe care le avem pot să fie în alte existențe. Venim cu ele pentru a le identifica aici și a le vindeca. De exemplu, dacă te gândești câte războaie a purtat umanitatea, exact. În câte moduri au murit oamenii. Câte traume. Exact, cât s-au traumatizat unii pe alții. Dacă ai plecat cu sentimentele nerezolvate, acele probleme, acea rană se poate manifesta prin durere în această viață. Deci faptul că ai plecat, de fapt, nu rana în sine, ci faptul că ai plecat cu sentimentele nerezolvate va duce la o durere sau vulnerabilitate în zona în care ai avut acea problemă. Deci, într-un fel, problema noastră, uneori vedem ca pe un defect acest lucru. Un lucru care ne oprește, o credință limitativă, este de fapt cel mai mare dar care ne poate fi dat, pentru că ne ajută să evoluăm, să creștem. Da, exact. Este o oportunitate minunată de a investiga de ce ai problema aceea. Da. Și exact. Rezultatele pot fi extraordinare prin intermediul acestor ședințe. Poți să ai rezultate pe loc, în 2 ore de ședință, se pot rezolva acele probleme. De exemplu, acea doamnă de care v-am mai menționat, cu tuse aceea, care avea o tuse de 5 ani, o tuse foarte severă, productivă, fusese la specialiști din 5 state americane, ea era cadru medical, era nurse, asistentă medicală și venind la curs, după ce a făcut o ședință cu mine în care i-a trecut durerea de spate pe care o avea de 3 luni, datorită căreia nici nu mai putea sta jos, nici nu putea merge la serviciu. Deci în timpul cursului de hipnoterapie, când ea tușea în continuu la fiecare 4 minute, era destul de deranjant pentru clasă și de aceea am hotărât să o ajutăm, să vedem dacă o putem ajuta să-și găsească sursa acelei tuse și a accesat o viață anterioară în care, n-am să o mai povestesc, în care de fapt s-a sinucis bând o travă. Și ca urmare, acea iritație, acea arsură produsă de o travă, i-a creat o vulnerabilitate la nivelul gâtului și pentru faptul că ea a plecat cu sentimentele nerezolvate, în sensul că i-a părut rău după aceea și-a dat seama ce a făcut și că nu trebuia să facă lucrul acesta, a adus acele sentimente neplăcute, acea vibrație cu ea care s-a manifestat ca acea tuse. Și, spre surprinderea noastră, tusea i-a dispărut complet în acea ședință, n-a mai tușit în acea zi, n-a mai tușit în următoarele clase, deci în zilele în care aveam curs și a spus, mi-a declarat că nu am mai avut de atunci niciodată. Mi-amintesc că m-am întâlnit cu ea după 3 ani, după ce am avut ședința și aproape că a uitat că avusese tusea. Deci, poate să treacă complet. Și nu știi până nu încerci.
Costă mult mai puțin dacă încerci și ți-o rezolvi, poate ai norocul să se ducă într-o singură ședință sau în două. De obicei așa se întâmplă dacă ai identificat, dacă are într-adevăr rădăcina undeva într-o altă viață, poate fi destul de ușor de identificat. Deci terapia prin regresie ne ajută să ne cunoaștem de fapt mai bine pe noi înșine, să înțelegem de unde venim și ce este cu noi aici, de ce se întâmplă anumite lucruri în viața noastră și cum anume putem să rezolvăm anumite probleme cu care ne confruntăm. Da, exact. Ne poate ajuta această terapie, dacă la asta te referi, la cea de regresii în vieți anterioare, aceasta ne poate ajuta să rezolvăm foarte multe probleme și nu numai să rezolvăm, dar să învățăm lucruri extraordinare despre noi, să ne redescoperim. Putem să o folosim în atâtea moduri. Îmi amintesc că am avut o persoană care era istoric. A venit pentru că nu știau cum se transporta un artefact într-o anumită perioadă a istoriei din Franța, nu mai știu în ce țară europeană, și nu puteau să-și imagineze cum transportau ei acel artefact și mi-amintesc că m-a rugat să, dacă este posibil, prin intermediul acestei terapii sau tehnici, să îl ajut să acceseze acea informație, ca să vadă, să înțeleagă cum se transportau acele artefacte și, într-adevăr, i s-a arătat, era ca un observator la acea experiență. Deci nu era încarnată persoana respectivă ca ființă în acea viață, dar ghizii spirituali i-au permis să vadă ca să înțeleagă, să primească răspunsul la întrebarea sa. Te pot face această terapie, te poate ajuta să iei o decizie bună în această viață, de exemplu, arătându-ți o viață anterioară în care ai fost pus într-o ipostază asemănătoare și din care tu poți să deduci ce decizie să iei. Și vă pot da un exemplu. În cazul meu, aveam de luat o decizie în legătură cu familia mea, unul din membrii familiei care este mai conflictual și are probleme în sensul de a se lăsa pradă ego-ului său negativ și gândurilor negative și care persoană, din păcate, nu prea ascultă, nici nu se poate discuta cu persoana respectivă. Cu toții avem prin familie astfel de persoane și ne-a pus în fața unui fapt împlinit, în sensul că trebuia să ia o decizie, ce să fac atunci, și nu știam sigur ce este mai bine de făcut și am decis într-una din cursurile mele cu studenții, ca practică, să las eul meu superior într-o ședință, într-o stare de hipnoză, să-mi arate ce ar fi mai bine de făcut. Și mi s-a arătat, ce interesant e, cum poți să faci analiza unor astfel de vieți. Acest câmp al analizei regresiilor în vieți anterioare, eu consider că l-am dezvoltat, în sensul că se poate înțelege foarte bine de ce ni s-au arătat anumite vieți și asta este problema, că îmi vin pacienți, de exemplu, în Statele Unite, mulți dintre ei vin la ședințe că ei au făcut regresii în viața anterioare cu alții și după ce au văzut viața, gata, s-a terminat. Nu au mai făcut, acei terapeuți nu au mai făcut o analiză sau nu au ajutat să-și dea seama de ce au văzut viața aceea și cum era relevantă pentru ei. Și un om care niciodată n-a studiat în acest domeniu s-ar putea să aibă dificultate în a analiza acele informații. Este ca și cum ai traduce o informație într-un anumit limbaj. Să înțelegi măcar la nivel conștient de ce ți-a fost arătat. Poate că subconștientul tău a înțeles și probabil că asta s-a și întâmplat, dar n-ai înțeles tu la nivel conștient. Și în acel caz, în cazul meu, mi s-a arătat o viață în care eram
locuiam în America, era pe vremea cowboyilor. Eram un cowboy și aveam o fermă într-o zonă din aceasta foarte largă, nu era nicio altă fermă în jurul meu și era pe vremea nativilor americani. Deci era pe vremea colonizării Americii. Și erați femeie sau bărbat? Bărbat. Eram cowboy. Am văzut mai multe vieți în America, și de cowboy, și de nativi americani. Am văzut multe vieți. Asta explică faptul că acum trăiți acolo și vă place acel probabil că explică afinitatea mea de când eram mică pentru America. Și în acea viață m-am văzut în jurul focului de tabăr seara, noaptea. Erau mai mulți și erau inclusiv indieni, nativi americani, cu care noi eram prieteni, noi cowboy, în sensul că erau mai mulți cowboy și erau niște nativi americani din zona respectivă. Deci noi ne înțelegeam bine cu ei și la un moment dat am văzut că pe drum trecea armata americană și mi-am dat seama că se duceau către zona unde erau triburile de indieni sau tribul de indieni de lângă noi. Și atunci m-am pus pe cal și m-am dus după ei să văd ce fac. Că am avut un sentiment că nu se duc cu intenții bune. Și când am ajuns acolo, deja se luptau, armata se lupta cu nativii americani și mi-am dat seama că îi atacă. Și atunci am fost așa într-o stare că vroiam să săr în ajutorul nativilor americani, nu știam ce să fac. Și în timp ce eu mă gândeam, eram uimit de ce se întâmplă, un nativ american a venit pe la spate și mi-a tăiat gâtul, crezând că eu sunt de partea armatei. Wow. Ce concluzie tragi din această regresie? Pentru întrebarea mea, nu? Că eu am făcut regresia ca să înțeleg ce să fac eu în situația aceea. Răspunsul era foarte clar: stai deoparte, că nu este lupta ta, nu este bătălia ta, că sunt situații când nu ai ce să faci și în acea situație ca acel cowboy, problema era că mai bine stăteam eu în banca mea și așa puteam să-mi continui viața și puteam probabil să ajut. În această situație nu aveam cum să ajut pentru că decizia era deja luată de acel grup de suflete, de cine a decis ca să meargă să-i ucidă pe nativii americani. Deci moartea mea a fost cumva inutilă atunci, a fost eventual doar pentru a învăța o lecție, stai deoparte, nu te băga unde nu poți ajuta de fapt. Și la fel a fost sugestia și pentru această viață, nu te băga, stai deoparte că nu e bătălia ta. Foarte interesant. Ce puteți să ne spuneți despre channeling? Cum se pot conecta oamenii cu anumite entități pozitive sau negative și a transmite anumite informații sau mesaje din partea lor? Starea de channeling o experimentăm cu toții, într-o anumită măsură. Deci, ce este de fapt starea de channeling? Starea de channeling este o stare în care de fapt primești informații de undeva. Da. Adică ne conectăm cu... Da. Deci e starea de canalizare a informațiilor. Adevărul este că noi suntem tot timpul în această stare de conectare în care noi primim informații, în sensul că mintea conștientă este sub 10% din conștiința noastră, subconștientul este 90%, mintea conștientă este un software în sine, nu poate să vină cu nimic nou, poate rula informațiile din software, dar nu poate veni cu nimic nou și ca urmare noi trebuie să accesăm informații de undeva. Informațiile le accesăm din subconștientul nostru, de la fie ce informații avem la nivel subconștient, fie din conexiunile pe care subconștientul le face, fie cu eul superior și mintea universală dacă se conectează în acel mod, în sensul de
realitatea ultimă, eu la asta mă refer când spun mintea universală, nu mă refer la celălalt concept, mintea universală fiind atât informațiile pozitive cât și negative. Nu la asta mă refer. Știu că în psihiatrie și în psihologie este o altă definire decât o avem noi în hipnoză. Un alt sens. În sensul că eu consider mintea universală doar informațiile pozitive și aparțin realității ultime. Ei se referă la absolut toate informațiile și pozitive și negative. Deci poți să primești informații în acel mod și acela este cel mai bun mod de a primi informații. Și de ce? În primul rând primești informații corecte din realitatea ultimă, pentru că energia pur pozitivă are informațiile pozitive corecte. Și când te conectezi, când vin acele vibrații prin tine, acele informații sănătoase, te ajută să te vindeci sau te menține sănătos. Dacă, de exemplu, tu ca subconștient te implici cu alte conștiințe care au informații, dar nu sunt corecte, sunt de vibrație mai joasă, când le aduci în organismul tău, te afectează vibrațional, având o vibrație mai joasă, și dacă se acumulează, de exemplu, dacă în mintea ta acumulezi informații care nu sunt corecte, poți să dea peste cap întreaga funcționare a sistemului tău, pentru că ele funcționează ca virusurile în computer. Și pot să-ți dea peste cap întregul sistem. Asta se întâmplă în cazul sinuciderilor. Deci ajunge creierul să aibă atât de multe informații negative că nu mai face față și se produce ca acel crash al computerului când ajungi să te sinucizi, pentru că ești împovărat literalmente de acele informații detrimentare care sunt ilogice, iraționale, n-au niciun sens, de ajungem să operăm din ele. Și putem să cerem ajutorul atunci când avem o anumită problemă, de exemplu, de sănătate. De exemplu, un cercetător în medicină sau un arhitect poate cere ajutorul unor anumite spirite superioare, de exemplu, Socrate sau Michelangelo sau Leonardo da Vinci sau anumite personalități care au trăit de mult și care îi pot oferi acele informații de care are nevoie în acest moment? Da, corect. Foarte mulți oameni de știință, oameni care aparțin domeniului artei, filozofiei, tuturor domeniilor, medicinii, foarte mulți sunt suflete care știu cum să se conecteze cu realitatea ultimă și cum să primească informații și, de fapt, scopul vieții lor este să aducă informații pe pământ care să ajute civilizația și evoluția umanității și progresul pe vibrații mai înalte. Sunt alte suflete care sunt extensii ale energiilor negative, care au făcut un fel de hacking ca să se încarneze, că de fapt energiile de vibrație joasă, adică sufletele care au acumulat foarte multă energie negativă și și-au transformat energia lor pozitivă în energie negativă, acest lucru înseamnă de fapt să fii un suflet de energie negativă. Toate au fost inițial energii pozitive. Acele suflete pot să se încarneze în sensul că intră la momentul concepției când vibrația persoanei este joasă, când ești foarte obosit, ești bolnav sau concepția se produce prin tot felul de traume. Este posibil, nu în toate cazurile, să se producă acel hacking și sufletele acelea sunt extensii ale vibrațiilor joase și aduc informații din vibrațiile joase. Sau se poate suflet să facă înțelegere cu energii de vibrații joase și să aducă informații de acolo. De aceea există așa de multă informație contradictorie pe pământ, că la un moment dat, dacă citești despre un subiect, nici nu mai știi ce să crezi. Pentru că există informații conflictuale și de aceea, din realitatea ultimă, din când în când, se decide să vină cineva, încarnarea unui suflet puternic,
care să aducă lumină asupra unor subiecte când se consideră că umanitatea o ia într-o direcție greșită sau când ori becăim prin întuneric în ceea ce privește anumite informații. Adică este momentul ca omenirea să ajungă, să treacă la o etapă superioară și este nevoie ca un suflet evoluat să te încarneze pentru a impulsiona într-un fel. Sau mai multe suflete, că de obicei sigur. te ajută. Acesta este cazul marilor descoperiri științifice ale marilor spirite care au dus la evoluția noastră tehnologică și culturală în toate domeniile. Corect. Ei se pot încarna în orice domeniu și pot să vină în grupuri, în sensul de a se ajuta, de a juca diverse roluri, pentru că uneori un singur suflet poate nu poate să facă față la tot ce trebuie făcut și de aceea vin să se ajute, să se sprijine unii pe alții și este cazul lui Nicolae Tesla, de exemplu, Nicolae Tesla este un suflet foarte evoluat, foarte frumos, care avea acea abilitate de a canaliza informațiile pe care el le traducea în termeni de știință. Acele informații pot fi traduse în termeni de spiritualitate, în termeni filozofici, dar el, pentru că avea training-ul pe știință, era necesar acel progres al științei. Da. Acesta este domeniul în care a dorit să își aducă contribuția. El este, de fapt, părintele civilizației moderne, având în vedere cât de multe lucruri a inventat. Dar, de fapt, nu a inventat el, că el și spunea că eu sunt doar un receptor, că există o sursă de informații din care eu îmi extrag aceste date, aceste informații. Deci el recunoștea că este doar cel care recepționează și care canalizează informațiile. Deci nu el le-a inventat și noi când vorbim despre inventatori, ei sunt doar oameni care canalizează informațiile fie din dimensiunile superioare, ca Nicolae Tesla, care sunt benefice, fie prin înțelegeri cu energii, din păcate, joase, pentru care umanitatea plătește, din păcate. Și multe din descoperirile științei nu sunt benefice. Și nu sunt făcute prin înțelegerile cu energia din realitatea ultimă, cu sursa, cu divinitatea. Din păcate, descoperiri de care ne folosim cu toții, dar pentru care umanitatea va plăti și plătește. Exact. Este important să știm dacă există anumite precontracte făcute înainte de a ne naște, că vom canaliza sau ne vom conecta cu anumite spirite superioare pentru a aduce o anumită informație, într-un fel a descărca acea informație în mintea noastră umană? Da, sunt înțelegeri care se fac în momentul în care se creează viețile și sunt suflete care au niște abilități dezvoltate. Sunt suflete care au practicat anumite lucruri și au devenit foarte bune în acel domeniu. De exemplu, cum este Mia. Ea a mai avut vieți de acest gen în care a canalizat informațiile și ăsta este rolul ei în această viață, în acest domeniu. Ea are acest rol de canal pur, de channel, prin care mintea universală, inițial maestrii spirituali și actualmente divinitatea, pot veni cu ușurință, dar este rezultatul unei practici de multe vieți. Că poate unii se întreabă de ce unii au și alții nu au această abilitate. În primul rând, ca să vină energia de vibrație atât de înaltă prin tine și conștiința divină să vină prin tine, în primul rând trebuie să te cureți energetic, să devii un canal pentru energia pozitivă, pentru lumină inițial, după aceea pentru vibrații tot mai înalte ale energiei pozitive,
maestrii spirituali inițial și după aceea, prin această practică, te tot ridici vibrațional, tot îți elevezi vibrația până ajungi să canalizezi chiar și sursa vieții. Poate un suflet începător să canalizeze sursa vieții, mă îndoiesc, pentru că trebuie să ai o anumită putere să faci față la vibrația respectivă. Trebuie să ai o anumită vibrație și dimensiune ca să faci față la... Deci trebuie să ai un anumit nivel de evoluție, să poți să fii canal pur, dar poate oricine accesa informațiile, da, de accesat cum accesezi și eu, cum accesezi și tu, cum accesează toată lumea, sigur că da, noi putem să primim informații și acesta este unul din rolurile ghizilor spirituali, de a ne da informații când avem nevoie, de aceea avem aceste legături cu divinitatea, de exemplu ghizii spirituali sunt legătura noastră cu divinitatea, ei ne oferă informații și dacă vrei să te conectezi direct cu divinitatea, dacă dorești sursa vieții, divinitatea să-ți fie unul din ghizii spirituali sau ghidul spiritual, se poate și așa, poți să primești și de la divinitate direct informațiile. Wow! Nu e așa că toate aceste informații sunt fascinante? Cum vi se pare? Da. Puneți-ne în comentarii cum sunteți, dacă vă place ceea ce discutăm în seara aceasta. Puteți să ne dați un like, un share sau o inimioară, să vedem comentariile voastre. Nu-i așa că sunt foarte interesante. Super! Continuăm cu discuțiile noastre și aș vrea să vorbim despre o temă pe care eu o iubesc foarte mult. Este vorba despre cristale. Ce puteți să ne spuneți și din experiența dumneavoastră despre ele? Știu câteva detalii despre cristale, nu este un domeniu în care m-am specializat sau să-l fi cercetat foarte mult. În timpul ședințelor cu Mia și maestrii spirituali, când Mia a oferit după primul an, care este descris în carte, când a oferit acele ședințe în care îi lăsa pe maestrii spirituali să vină prin ea și să ofere acele informații pacienților, care și ei erau în hipnoză, legate de ce se întâmplă la nivel energetic, cum le arată câmpul energetic, cum le arată chakrele, dacă este intact câmpul sau chakrele sunt în regulă, ce afecțiuni au la nivel fizic, unde au afecțiunile. Au oferit și ședințe de vindecare, de refacere a câmpului energetic. Și în acele ședințe puneau în jurul pacientului cristale de transparente sau roz. Puneau cristale în jur, pentru că spuneau că, bineînțeles, după ce le încărcau cu energie pozitivă, pentru că descriau că aceste cristale pot să creeze o barieră, așa încât blocajele persoanei respective să rămână în câmpul respectiv, să nu se scurgă, să nu radieze prin cameră sau prin locația respectivă, ca ei să poată să le ducă în lumină. Așa că inițial izolau cumva câmpul energetic al persoanei cu cristale, puneau cristalele la o oarecare distanță de corpul fizic. Adică făceau un fel de scut energetic în care anumite cristale programate, intenționat, aveau o anumită acțiune specifică. Da, și după aceea, după ce curățau câmpul energetic și încărcau câmpul persoanei respective și dacă era nevoie aduceau chakre noi, să înlocuiască chakrele deteriorate sau înlocuiau întregul sistem chakral după cum descriau dânsii, după aceea puneau pe fiecare chakră câte un cristal
de culoarea chakrei respective și încărcau cu energie pozitivă cristalele respective, după care erau date într-o punguliță, erau date persoanele respective să poarte pungulița cu cristale, pentru că acele cristale absorb energia de vibrație joasă care vine către câmpul tău energetic ca să nu absorbă câmpul și protejează fiecare chakră. Iată că am aici cristale din care foloseau, acestea sunt cele folosite în jurul câmpului energetic al pacienților. Au rămas la mine parte dintre ele, așa, și acestea, genul acesta, sunt cele folosite pentru chakral, da, exact. Culorile chakrelor respective, cele 7 culori, culorile curcubeului. Da, foarte frumoase. Sunt minunate. Erau puse într-o punguliță și pacienții să le poarte la ei, fie fie într-un buzunar, și eu, în ședințele mele cu pacienții, obișnuiesc să port un pachetel sau două în buzunarele mele pentru protecția câmpului meu energetic. Pentru că dacă vin oameni cu depresie, cu anxietate, cu toți care canalizează tot felul de... Da, exact. Este foarte posibil tu să absorbi din acele vibrații. Oricine poate să absorbă, oricine din familia lor, medicii, din păcate, care vin în contact, și mai bine să ai o asemenea protecție, să-ți protejezi câmpul energetic. Protecție la purtător. Mi-aduc aminte că într-o emisiune pe care am făcut-o împreună din seria celor cu vibrația succesului, v-am recomandat la un moment dat un cristal. Era un aquamarin. Îmi amintesc, da, foarte frumos. Am foarte multe cristale în casă, nu le-am adus aici să le vedeți, dar am foarte multe și destul de mari. Super, da. Aș vrea să vă întreb, să ne scrieți în comentarii dacă ați folosit până acum cristalele, dacă vă plac cristalele și dacă ați dori să aflați mai multe despre cristale. Scrieți-ne acolo în comentarii să vedem părerile voastre. Eu mi-am pregătit în seara aceasta un colier de jad amazonit și ochi de tigru, niște cristale și cercei, niște cristale speciale care ajută la obținerea unei comunicări mai bune cu cei din jur. Pentru că sunt anumite cristale pe care le putem folosi pentru a crește iubirea de sine, pentru a crește stima de sine, pentru a crește comunicarea, pentru a îmbunătăți comunicarea sau pentru a obține o minte mai liniștită, un corp relaxat. Sunt foarte multe cristale pe care le putem folosi pentru a ne bucura de darurile sale, de energia lor frumoasă. Mărturisesc că sunt pasionată de mult timp de ele. Chiar am făcut anumite live-uri sau cursuri în care am vorbit despre felul în care putem să ne protejăm energetic, de exemplu, cum putem să facem un spațiu în care să fim în siguranță sau să-l încărcăm, ce cristale să folosim pentru a încărca acea încăpere, așa cum a spus și dumneavoastră, cum să le programăm cu ajutorul grilelor de cristale pentru a obține anumite beneficii. Și am și eu aici un cristal de cuarț, pentru că cuarțul este unul dintre cristalele care ajută la înmagazinarea, programarea și încărcarea energetică și îl putem folosi în foarte multe scopuri. Cuarțul este unul dintre cristalele care primesc și emit lumină, informație, pentru că materia, energia și informația sunt într-un proces continuu de evoluție și cristalele
primesc tot timpul această informație, aceste coduri de lumină mai înalte și pe urmă le transferă nouă oamenilor. Chiar dacă nu suntem conștienți de aceste lucruri, ele sunt la dispoziția noastră. Tot ce trebuie să facem este doar să fim conștienți de ele și să ne permitem să le folosim și să fim deschiși către noi posibilități care sunt în jurul nostru. Mai doresc să adaug despre cristale faptul că fiecare cristal are o conștiință. Știu că este foarte greu de înțeles cum este posibil să aibă o forță a vieții, o conștiință așa cum suntem noi, dar nu chiar neapărat atât de evoluată în sensul ca să poată să facă față unui corp fizic. Ele sunt suflete, de fapt, și cei care au abilitatea de a intra în comunicare cu nivelul subconștient al fie unei alte persoane, fie al animalelor, cum sunt cei care comunică cu animalele, fie comunică cu alte ființe, pot comunica și cu cristalele, în sensul că, și acestea sunt informații de la maestri spirituali din nou, ele pot să te ajute. Deci este foarte important cum lucrezi cu cristalele, trebuie energetic să fii curat și trebuie să ai grijă cum le programezi și să ai grijă de ele, că și ele pot să se întoarcă împotriva ta dacă nu faci lucrurile cum trebuie. Deci este foarte important cum lucrezi cu cristalele. Exact. Sunt foarte puternice atunci când și noi le dăm acea putere. Și îmi place de fiecare dată când lucrez cu ele, vreau să creez, de exemplu, o brățară, un colier sau am nevoie într-o anumită sesiune, pentru că le chem pur și simplu și ele vin, le au în limbaj și poți să știi care este cel mai potrivit. Sunt ca niște copii care spun eu vreau. Și atunci trebuie să-i alegi în funcție de ceea ce dorești să obții. Și este fascinant de știut toate aceste povești frumoase. Mia s-a conectat și înțelege și știe mult mai multe despre cristale decât știu eu. Ea are mult mai multe informații pentru că se conectează cu ele și atunci când alege să rămână prezentă în acele ședințe de refacere ale câmpului energetic, ea poate să vadă mult mai multe decât realizăm noi despre cristale. Ei au oferit, deci Mia împreună cu maestrii spirituali, au oferit acele ședințe din cam în 2012 și 2013, după care Mia a decis să nu mai ofere, cel puțin o perioadă, și oferă doar la oamenii din jurul ei, oamenii din familia ei, oamenii dragi ei, atât, deocamdată. Poate cândva va relua această activitate cu maestrii spirituali și cu divinitatea. Exact. Sunt foarte multe lucruri pe care le putem avea dacă dorim și avem acea curiozitate, pasiune, acel foc interior de a descoperi mai multe despre noi, așa cum și eu am descoperit legat de cristale o viață în Lemuria. De acolo a început povestea cu cristalele. Și așa este, cred că, cazul fiecăruia dintre noi, dacă stăm să cercetăm, să căutăm, găsim răspunsuri la pasiunile, la lucrurile pe care le avem și în viața aceasta și care ne fac plăcere cu adevărat, le facem din tot sufletul. Da, așa este. Rezonăm cu anumite lucruri și este un motiv pentru care rezonăm cu ele. Este o istorie pe care o avem cu acele lucruri. Avem foarte multe lucruri de învățat și de descoperit în viața aceasta. Avem o ocazie minunată că suntem aici pe pământ, avem un corp fizic, că avem posibilitatea de a ne deplasa, de a face tot ceea ce dorim și că avem această minte și putem, prin intermediul ei, să cunoaștem foarte multe lucruri, să schimbăm din tiparele de gândire care nu ne-au ajutat până în acest moment, să le schimbăm cu alte tipare de gândire care să ne ajute, să ne împuternicească
și să putem crea în felul acesta o viață mai frumoasă și mai împlinită. Da, așa este. Continuăm discuția noastră atât de interesantă, atât de fascinantă și aș vrea să vorbim despre copii. Copiii de astăzi, copiii speciali care sunt acum pe Terra, suflete evoluate, care au venit să ne arate nouă, să deschidă drumuri noi în conștiința umanității. Ce ne puteți spune despre acești copii? Copii speciali, eu consider că s-au încarnat întotdeauna de-a lungul umanității. Sunt încarnări ale unor suflete cu abilități deosebite, poate ale unor suflete evoluate, care mulți dintre ei își reamintesc din frage de pruncie, își amintesc detalii, amănunte din viețile trecute. Da, sunt mulți copii care vorbesc despre acele vieți și au fost și pacienți de-ai mei care mi-au spus că unul din copiii lor, mergând pe plajă, le-a spus: mami, îți amintești când eram eu mare și tu erai mică, că eu îți spuneam sau făceam nu știu ce lucru? La care inițial nu a dat atenție părintele, dar ulterior, treptat, când copilul aducea tot mai multe detalii, și-a dat seama că probabil vorbește despre o altă viață. Sunt copii care vorbesc despre realitatea ultimă. Tot așa, o pacientă de-a mea mi-a spus că ea, când era mică, îi descria când auzea fie la televizor despre Dumnezeu ce se spunea, fie în discuțiile oamenilor, spunea că nu este adevărat, că Dumnezeu este altfel și ea descria cum este divinitatea, acea sursă de lumină, de energie pozitivă. Deci sunt foarte mulți oameni care reușesc să rămână conectați cu subconștientul lor și de aceea copiii își amintesc, pentru că în primii 6-7 ani de viață se formează mintea conștientă. Când ne naștem, noi nu avem minte conștientă. Și în acea perioadă noi funcționăm din subconștient. Iar ca și conștient, tu poți să mergi și să accesezi orice altă viață de-a ta și dacă ceva s-a întâmplat într-o altă viață față de care tu nu ți-ai rezolvat complet sentimentele, ești atras de acea viață. Și de aceea unii copii, de când au 2, 3, 4 ani, povestesc despre acele vieți ca și cum le trăiesc în prezent. Și lor li se par niște lucruri obișnuite și când îi aud pe părinți sau pe oamenii din jur că sunt confuzi sau că le spun este imaginația ta, nu e adevărat, nu există așa ceva, atunci se creează un conflict în interiorul lor între ceea ce experimentează ei și percep ca fiind real, că ei de fapt merg și se conectează cu acea viață și văd ce se întâmplă, parțial trăiesc, se duc și trăiesc acolo anumite scene și anumite evenimente și când se întorc în corp sau devin conștienți de ce se întâmplă în jurul lor în această viață și aud informații de genul este imaginația ta, nu este adevărat, sunt invenți, atunci nu știu cum să eticheteze și de aceea se creează acele probleme în conștiința lor și în sufletul lor și de aceea este bine să nu îi descurajăm pe copii când vorbesc despre alte lucruri, astfel de lucruri, să întrebăm, da, și ce altceva poți să-mi spui despre acea experiență, dacă dorim să aflăm mai multe informații, pentru că să ne manifestăm disponibilitatea afectivă, emoțională pentru ei, să îi privim cu iubire și să acceptăm că pot fi și alte experiențe, pot fi lucruri pe care noi, poate ca adulți, nu le vedem. Corect. Și pot fi date cu scopul vindecării, că sunt foarte mulți copii
cum este și acel caz mediatizat în Statele Unite al copilului care se conecta, că de fapt nu-ți amintește acele vieți. Deci termenul de a aminti o viață anterioară este incorect, pentru că nu ai în mintea ta, în creierul tău, acele memorii ale altor vieți ca tu să ți le poți aminti. Ceea ce se întâmplă sunt accesate la nivel subconștient de către sufletul nostru. Deci ele sunt experiențe ale conștiinței dintr-un plan paralel pe care noi îl accesăm și devenim conștienți de acele experiențe și odată ce ajunge în conștiința noastră și în creierul nostru, atunci poți să spui că îți devine, când te gândești data viitoare la ele, devine o memorie. Atunci poți să spui. Eu, de exemplu, ce vieți am accesat, ce mi-amintesc eu sunt în mintea mea acum și acum pot să spun că este o amintire pentru că am avut o experiență de accesare inițială a celor vieți. Da. Și în acel caz al băiatului care se conecta cu o viață în care era un pilot american într-unul din războaiele mondiale în care el bombarda o anumită zonă, cred că era Japonia, dar nu sunt sigură, și a murit, a căzut cu avionul și el avea coșmaruri și descria în continuu ce se întâmplă și desena cum este bombardat avionul și iar părinții nu credeau în vieța anterioară, deci le-a trebuit ceva perioadă să se adapteze informațiilor pe care fiul lor le accesa și el avea coșmaruri seară de seară. Dacă unul din părinte ar fi fost un pic mai cunoscător în acest domeniu și ar fi avut răbdarea să întrebe, să îl lase să povestească întreaga situație și să îl ajute să aibă iubire necondiționată pentru experiența respectivă, pentru versiunea aceea lui, el nu ar mai fi trebuit să treacă prin acele coșmaruri ani de zile sau pentru că pentru unii copii aceasta este perioada de ani de zile sau pentru unii oameni de a se tot conecta cu acele experiențe și sunt multe experiențe interesante, sunt tot felul de experiențe care te transformă. Până la urmă ajungi să atingi acel nivel de pace și de liniște interioară. Este și un caz undeva în Asia Mică, într-o comunitate care crede în reîncarnare, în care un copil, știu că într-unul din show-urile din America pe care le-am făcut pe Coast to Coast AM, este un show renumit din America, am discutat cazul acestui copil, ei erau foarte interesați de acel caz. Copilul a accesat informații legate de modul în care el a murit în viața lui precedentă, după cum spunea el. El avea un semn la nivelul capului și spunea că a fost omorât, cred că cu un topor. Și a reușit să spună cine este persoana, a reușit să-și ducă părinții în satul unde se afla persoana respectivă și i-a spus omului respectiv, tu ești cel care m-ai omorât, și i-a dus pe săten să le arate unde a fost înmormântat și spre șocul lor acolo au găsit scheletul omului respectiv și până la urmă, văzându-se în fața faptului împlinit, omul respectiv a recunoscut că într-adevăr el l-a omorât. Deci acesta este un caz concret al unei crime care s-a petrecut într-o altă viață. El avea semnul. Copilul avea semnul în zona respectivă. Da. Semnele acestea de la naștere pot fi, într-adevăr, semnele unor traumatisme din alte vieți. Legat de copii cu așa zise memorii din alte vieți, copii care accesează alte existențe ale lor, s-au făcut la Universitatea din Virginia, la Departamentul de Studii Perceptuale, care a fost creat de un celebru psihiatru american, Ian Stevenson, care era șeful departamentului de psihiatrie de la Universitatea din Virginia
și a cărui muncă este continuată actualmente de un alt psihiatru, Jim Tucker, au studiat mii de cazuri de copii cu memorii din alte vieți și după documentarea și studiul riguros al acelor cazuri, au ajuns la concluzia că reîncarnarea este un fapt dovedit științific actualmente și că oricine dorește să le studieze cazuistica, aceasta poate fi studiată la librăria Universității din Virginia. Deci este o muncă de foarte mulți ani, 40-50 de ani. Psihiatrul Ian Stevenson nu mai trăiește astăzi, dar munca sa este continuată de unul dintre colaboratorii săi, care era mai tânăr decât el, Jim Tucker, și care promovează foarte mult aceste studii pe care ei le-au făcut. Deci, iată că și în știință s-a ajuns la concluzia că reîncarnarea este o realitate pe baza documentării a mii de cazuri de peste tot din lume. Deci au investit foarte mulți ani de muncă pentru a merge peste tot în lume și să investigheze aceste cazuri ale copiilor cu amintiri din alte vieți. Un alt caz interesant este al unei paciente de-a mea, pe care de fapt o puteți vedea pe canalul meu de YouTube, acela american, Dr. Elena Gabor Hypnosis Hypnotherapy. O puteți vedea acolo, Gina, este cazul ei. Am ghidat-o tot așa în show de pe Coast to Coast, în direct, să-și acceseze o viață anterioară și în acel video ea vorbește despre acea viață pe care a accesat-o în acel show și ce a fost interesant acolo. A accesat o viață de miner în Nevada, a zis ea California, și toată lumea s-a gândit, e Nevada, e statul Nevada sau e statul California, unde povestește că trăiește ca acel miner. Și în timpul show-ului asculta multă lume, milioane de oameni. Este un show foarte renumit și oameni din întreaga lume îl ascultă și s-au apucat să caute ascultătorii pe măsură ce ea spunea informații și a spus numele, unde locuiește, în Nevada, California, și au căutat oameni și au dat seama că există orașul Nevada în California, în nordul Californiei, unde într-adevăr erau minele acelea de aur, în perioada în care ea a zis că trăiește și că acel om chiar a existat și că chiar a fost rănit în acea mină, după cum ea povestea că era tot în bandaje, că a picat mina peste el, că a reușit să supraviețuiască, dar avea niște urme pe față care îl făcuseră să nu mai fie atrăgător și ca urmare se simțea urât, iar ea, deși este foarte frumoasă, o să o vedeți în video, este o femeie frumoasă, întotdeauna s-a considerat urâtă. Și deci era rezultatul acelei vieți, sentimentul acela că nu arată bine. Și ea, înainte de acea regresie, ca să revin la ideea cu copiii și cu amintirele lor din alte vieți, are mai mulți copii, 3 copii cred că are. Unul dintre băieței, de câte ori mergeau către plajă, trăgea înapoi că el nu vrea să meargă către plajă. De câte ori intrau pe plajă să meargă către ocean, nu vrea să meargă către ocean și ajunsese să le facă atâtea probleme încât nu le mai venea să meargă la ocean. Și a vrut, la un moment dat, ea, citind o carte despre amintirile din viața anterioară ale copiilor, a vrut să investigheze. Avea sentimentul că nu are copilul ăsta de unde să aibă frica asta de ocean, că niciodată n-a avut nicio interacțiune în această viață care să fie măcar la limita cu trauma legată de apă. Și ca urmare, citind cartea aceea, a zis că la finalul cărții era un script, cum să ghideze copiii să-și amintească alte vieți. Și ea s-a gândit, deși nu avea niciun training pe vremea respectivă, ulterior a făcut parte din
ea a venit la unul din cursurile mele, la primul curs ținut în America, iar ea o să fie una din eroina următoarei cărți, pentru că are o poveste foarte frumoasă și în acea regresie, deci a decis să îl ducă pe acel copil în regresie, a spus că el era întins pe jos, pe covor, copilul, avea alt copil mai mic care stătura în 4 labe pe lângă. Și la un moment dat copilul ăla mai mic chiar a trecut peste piciorul acestuia care era în hipnoză. Deci ea l-a ghidat cu scriptul respectiv și i-a spus să se ducă la sursa acelei frici și copilul a descris o viață de soldat roman, dacă mi-amintesc eu bine, nu mai știu exact, dar era soldat, era o bătălie, era undeva la limita dintre mare sau ocean cu plaja, calul lui se înneca și trăgea de cal să-l scoată afară din apă, că era disperat că îi moare calul. Și la un moment dat a fost și el rănit cu o săgeată și copilul undeva la coapsă și copilul a început să se țină de coapsa respectivă, de zona respectivă și toată ședința s-a ținut de zona respectivă, a descris că a fost rănit și că prietenii lui dintre ceilalți soldați l-au tras undeva pe nisip, cumva au reușit să-l ducă într-o tufă și așa și-a salvat viața, așa i-a fost salvată viața și ulterior a povestit că a mers într-o perioadă anterioară acelei experiențe din acea viață, cum era copil în satul lor și venea un bărbat să îi învețe cum să se lupte. Făcea training cu ei ca să-i pregătească să devină soldați, iar acel bărbat a spus, este tatăl meu în această viață. Wow. Și ulterior, Gina a descris că relația dintre ei, dintre tată și fiu, dintre tată și acest copil, este exact cum a descris el în viața aceea. Pentru că tatăl lui în această viață la fel face, îl instruiește, îl învață să fie bărbat, cum să se lupte și așa mai departe. Și alt lucru interesant este că după ședință, Gina și-a amintit că el are un semn din naștere și când s-a uitat pe corpul băiatului, avea semnul acela din naștere exact în zona în care se ținea el cu mâna. Foarte interesant. Și de atunci, deci copilul reușise să-și depășească chiar și anterior frica aceea, dar ea a vrut totuși să investigheze de unde vine frica și actualmente nu are nicio problemă cu apa. După câte mă amintesc, mi se pare că a făcut și cursuri de not și este chiar bun la not. O să citiți toate detaliile acestei regresii, dar am spus să o menționez pentru că este foarte interesantă și ceea ce spunea Gina este că atât de adânc a mers copilul încât nu era deranjat deloc de faptul că celălalt copil în 4 labe se plimba pe lângă și chiar peste picioarele lui și de asemenea ceea ce a mai observat Gina, nu a înregistrat, din păcate, regresia, dar a observat că folosea niște termeni în timp ce descria acea regresie, termeni pe care el, la vârsta respectivă, în primul rând nu-i folosea și nu prea avea de unde să știe acei termeni. Era foarte neobișnuit să-l audă pe copilul ei vorbind în acel mod. Foarte interesant. Am văzut de asemenea că sunt foarte mulți copii în jur de 1 an, 2 ani, care ne uimesc prin abilitatea cu care pot cânta la un instrument, pot dirija o orchestră simfonică, pot dansa într-un mod uimitor, pot face gimnastică sau pot face operații matematice foarte complicate pentru noi adulții.
acestea sunt dovezi clare ale reîncarnării. Da, sunt dovezi ale faptului că ai practicat foarte mult acea abilitate, acea profesie, acel lucru pe care îl faci cu atâta ușurință. Pentru că te poți gândi de ce unii oameni fac cu atât de multă ușurință un lucru pe care nu l-au făcut niciodată și alții îngheață în fața acelui lucru. Nu mai știu ce să facă, nu știu cum să se descurce. Este pentru faptul că ei au practicat, au făcut acele lucruri cu mare ușurință de multe ori în alte vieți și le este foarte ușor să se descurce în astfel de situații. Și în viața aceasta continuă într-un fel darul acela, abilitatea aceea să o dezvolte și să o manifeste. Corect. Spre bucuria celorlalți oameni din jur. Da, exact. Foarte interesant. Sperăm că ceea ce am discutat în seara aceasta aici v-a plăcut. Am văzut un comentariu foarte interesant sâmbătă trecută. Cineva ne-a scris că este atât de interesant ceea ce vorbim că a uitat să respire. Și mi-a plăcut foarte mult acest comentariu. Asta dovedește că temele din fiecare seară de sâmbătă, temele pe care le discutăm sâmbătă seara, vă plac, sunt fascinante și în mod sigur că fiecare dintre noi are ceva de învățat la nivel de suflet. Dacă v-a plăcut emisiunea din seara aceasta, puteți să dați un like, un share către o altă persoană care credeți că este interesată de toate aceste informații. Și în încheiere aș vrea să o invit pe dr. Elena Gabor, specialist în terapia subconștientului, să ne vorbească despre cursurile pe care le va ține în această vară în România. Da, cursurile se vor ține în două module. Primul modul se studiază online, conține întregul material al cursului, sub formă video, audio și ședințe cu pacienții și de asemenea sub forma PDF. Deci se studiază înainte de cursurile în persoană și celelalte două module vor avea loc între 9 și 13 iulie la Târgu Mureș și între 30 iulie și 3 august. Și cine dorește să se înscrie mă poate contacta pe adresa mea de e-mail, care este drelena.gabor@yahoo.com. De asemenea, pot să caute informațiile pe hypnosisinmedicine.com. Este site-ul asociației, pe pagina în limba română. De asemenea, studenții trebuie să citească și cartea pentru a înțelege mai ușor informațiile din curs, pentru că, de fapt, aceste cazuri prezentate în carte sunt studii de caz și este mult de învățat din știința subconștientului din această carte, de ce se întâmplă la nivel subconștient. Și este un training foarte interesant. An de an se formează așa un grup de oameni frumoși, de suflete care rezonează cu această știință a subconștientului sau cu spiritualitatea sau cu realitatea ultimă și cu călătoria sufletelor și sunt cazuri excepționale care se discută. Este o energie atât de frumoasă care se creează acolo și ce este interesant că rămân prieteni și câștigi nu numai cunoștințe, nu numai niște diplome, nu numai un curs, dar câștigi un grup de prieteni pe care îi poți avea pentru tot restul vieții tale, cu care te poți ajuta în sensul dacă vreodată se întâmplă ceva, o afecțiune, nu știi cum să rezolvi lucrul respectiv, sunt alții care pot să te ajute să-ți revii prin tehnicile învățate și prin abilitățile lor. Da,
Mulțumim foarte mult pentru toate aceste informații pe care ni le-ați dat în seara aceasta, ni le-ați dăruit cu atât de multă generozitate și vă mulțumesc din suflet și în mod sigur că și telespectatorii, cei care sunt alături de noi, vor să-și exprime recunoștința pentru toate aceste lucruri frumoase și disponibilitatea dumneavoastră. Mulțumesc foarte mult, mulțumesc pentru invitație și mulțumesc tuturor celor care au fost alături de noi în această seară și pentru comentarii și întrebări și vă așteptăm în continuare întrebările. Vă așteptăm săptămâna viitoare să discutăm din nou de la suflet la suflet. O seară frumoasă! La revedere, vă îmbrățișăm pe toți! La revedere!